și bine un episod de ring. Începem seria noastră. Nu întâlnim și... ce era asta? S-am uitat să zic. O să pun... Paginate, nu o să-l... Voi regizorul să-l pun mobil, da, și jucăm un antrenăm ce la Fangiu. Facem un free play. Vedeți și noi ne pricepem. Da, ne pricepem. Dar nu mai profil, mi club, edit kit, nu edit kit. Și doar soare. Edit name. Import logo. Urma. Dai. Ui. Urma. Accept. Ok. Da, hai să începem aici. O să jucăm noi numărul rațional ca să nu încurcăm. Sunt cam morți. Usa și Jani. Eu eram Jaju. Da. Hai să încep. Am uitat. Și îmi încurcă totodată. Aici rea. Ce fault a fost ăla? Nici nu am atins. Hai, fault după fault. Centrare, da, și bine. Acum tot chema bravo. Manta, si, bine. Hai. Nope. Nu vei aici. Pasă greșită. Ce tare. Am dat prea tare. Sincer, nici n-am meritat. Da, nici n-am meritat. După așa. Poc. I-am dat frumos. Ce bine arată. Bine, de tâncindă. Pe centrare și dăm voleu și dă pe lungă. Vreau un voleu și necheta. Nu mi-a reușit. Nu e bine să fac o schimbare. Deja nici mult. Nu pot să auzi. Că aveam scos. Bravo. Ar trebui să fim din parcă din 2000. În 2000 de multe jocuri ăsta. Să le dat. Nu mai ai bun joc. Aminte de poți să zici de Kitul poate să vei numele, da? Ce știi FIFA? Eu să știi FIFA, aici am înțeles. Doar că nu să... S-a apucat asta, nu. Bine că e tare, că eu știu, eu știam să-l bat pe ăla. Opa. Mamă, dar fă-te parcă așa prin lângă el. Prin el, nu gol, nu zic. Nu spune. Ce noroc am! Nu, centrarea bună. Hai, uite ca mingea. Nu merge bine deloc. Pauturul de roșu. Mă îngrada din... Nu știu că vezi că n-am nicio și pe locul. Așa, da, pe mine. Deci, da. Pauză. Ce? Da, mi apare asta mereu. Nu sper că iau.
Am luat meciul de la început, mamă. Boc, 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 șut! Cât de tare să dai! Eu joc mai mult așa, dar greutate că și așa e prea pe locul 2. Trebuie să ne gândim să nu ne ia locul. Am dat să fie pe casă. Hello, deci cum acum 5 minute. Bine. Ei, ce? Ia vedem. Ce? Cum? Bine, gol. Ăla era... a intrat în el. A fost așa. Parcă nici n-a fost. Ești ceva? Îi dau gol eu acum. Ne dau eu acum un gol. Șmecher. Nu de rău. Da, din horă. Hai, și golul ăsta. Nu. Fugi! Fugi, fugi, fugi! Fugi! Da, e până. Nu penalti, nu. I-a dat și roșu, nu? Nu, da, ce bine. Nu știu să apăr penaltiul. Asta e, m-am riscat. Îl apăr. Cum? L-am apărat. Este. Dacă nu e faza asta gol. Da, a fost. 3 gol. Când le mai dă? Rolari. Mi-au luat locul. Măcar pe locul 5 dacă sunt. Dar nici nu pot. Degeaba. Haide cu egalarea. Da, unde? Uite unde e ăla. I-a lăsat-o. Deci 6, mai dau eu, mai am o șansă. Deci un gol să dau. Ce gol să mai dau eu? Unde mai da să fie un gol. Asta a fost ultima, eram sigur. Am pierdut, nu cred. Chiar așa umilință. Bine, locul 4. Locul 1, locul 4. Trebuie să ne întâlnesc super bine. Da. Permis să mă joc și în camera asta. Dă cu Barcelona. Uite. Și dacă îi dau cu 2 ani, tot praf. Și cu ei nici. Uite ce... Mă antrenez la corner asupra. Aoleu! Știu ce am de făcut data viitoare. Dacă da așa la unul, încă n-are cum. Dacă dă și era așa, la risc. A fost faul. Niciun gol, mă. Ce prostie. Hai, bă, bine. Ui, ce era tare. Da. Și asta a fost tot pentru astăzi. Eu am fost Xender și ne vedem data viitoare.